Salut! Cu siguranță deja îi cunoașteți pe cei din familia Smart. Aceștia ne vor învăța cum să procedăm când apare un cod de eroare la unitatea de aer condiționat. Să aruncăm o privire. Domnul Smart a văzut că aparatul de aer condiționat nu mai funcționează și indicatorul luminos de funcționare se aprinde intermitent. Ce este de făcut? În primul rând, acesta oprește aparatul de aer condiționat și încearcă să-l repornească după un minut. Uneori, unitatea își revine automat după această procedură. Bine, dar ce ne facem dacă eroarea nu dispare? În acest caz, domnul Smart va căuta codul de eroare utilizând telecomanda obișnuită sau telecomanda cu fir sau aplicația pentru controllerul online. Să vedem cum trebuie să procedăm. Dacă aveți o problemă similară, procedați la fel ca domnul Smart. Luați telecomanda și mențineți apăsat butonul Cancel pentru aproximativ 5 secunde. Apoi, eliberați butonul imediat ce codul 00 este afișat intermitent pe telecomandă. Apoi, apăsați din nou butonul Cancel, iar unitatea de aer condiționat va răspunde prin intermediul unor semnale sonore scurte și lungi. Mențineți apăsat butonul Cancel până când auziți un semnal sonor lung și notați codul format din 2 cifre. Felicitări! Codul mă va ajuta să-ți soluționez problema. Dacă aveți telecomandă cu fir, procedura este la fel de simplă. Simbolul de eroare de pe ecranul principal și indicatorul luminos de funcționare se vor aprinde intermitent. Acționați la fel ca domnul Smart. Apăsați butonul Menu Enter pentru a vedea codul de eroare de pe ecran. Notați codul. Dar cum procedăm cu controllerul online? După cum spune domnul Smart, cu aplicația mobilă este și mai simplu. Eroarea unității va fi indicată printr-un semnal de avertizare galben. Dați click pe unitate pentru a afla detalii cu privire la codul de eroare. Asta este tot. După ce domnul Smart află codul de eroare, îl va apela pe tehnicianul de service Daikin. Da, pe mine, bineînțeles. Dacă nu aveți un partener de service Daikin, nu vă îngrijorați. Accesați daikin.ro. Cu ajutorul codului de eroare, voi soluționa problema într-o clipită. Continuați să urmăriți și să fiți inspirați de familia Smart, astfel încât totul să funcționeze așa cum trebuie.